Vlogul trecut a fost despre cât a costat sala mea și ce mi-am cumpărat eu pe aici. În vlogul de astăzi o să vă arăt cum să vă construiți sala de la zero și cu ce să începeți. În primul rând, cu ce aș începe eu, neapărat mi-aș lua două gantere de 20 de kilograme. Discurile le puteți lua separat sau vă puteți cumpăra doar două gantere de 10 kg și pe aceea să mai cumpărați discuri ca să mai adăugați. O să las toate prețurile aici. Acum, după ce am luat ganterele, doilea lucru necesar care îți trebuie este o bancă, să faci jos de o bancă. De ce? Pentru că, uite, de exemplu, ai nevoie să faci împins, trebuie să te pui pe spate cu ganterele să faci împins sau fluturări sau biceps. Și prima bancă cu care am început eu a fost aceasta. Pe această bancă am lucrat ceva timp și chiar a fost bine. La început încep și tu cu chestii mai ieftine și mai slabe. Haideți să vă arăt câteva exerciții pe care le puteți face la această bancă. Vom începe cu pieptul. Să zicem, la banca asta poți să faci, logic, legendarul împins culcat aici. Hop, te pui și împingi. Poți să faci fluturări la fel de bune. Aici, hop, hop. Poți să faci pentru triceps. Aici, apropiat. Hop, hop. Deci, neapărat, restul exercițiilor le puteți face în picioare. Cum e bicepsul, de exemplu. Poți să stai și în picioare. Nu-ți trebuie neapărat o bancă, înțelegeți? Poți să mai faci, de exemplu, pentru spate, dar pentru piept. Cel mai important că pieptul este și un mușchi important, ai nevoie de o bancă. În rest poți să stai în picioare și mai ai nevoie la spate, la exercițiul ăsta la ramat, aici. Să te pui pe o bancă. După aceea, după ce mai strângi bani, eu toate astea le-am cumpărat din cadourile de ziua mea. Venea ziua mea, părinții îmi dădeau niște bani, îmi cumpăram Molcean la Decathlon. Și, vedeți, mi-am investit în chestii care, rezistă. Le-am de 5-6 ani, plouă, ninge peste ele și eu tot mă antrenez și investesc în mine, cel mai important. Al doilea lucru, mi-am luat o bancă de la Decathlon. Am dat vreo 5 milioane pe ea. Vă puteți lua și de pe OLX. Chiar o să las câteva prețuri pe OLX sau puteți căuta voi. Ce e tare cu banca asta este că poți să faci și înclinat. De exemplu, uite, poți să schimbi aici pe înclinat. Poți să duci aici pe 45 de grade, 60 de grade, 80. Să faci mai multe exerciții, mai ales pentru piept, chiar și spate. Și acum o să vă arăt câteva exerciții aici la bancă. Ok, primul exercițiu pentru piept, împins normal, aici. Hop, hop. După aceea mutăm banca pe 30 de grade. 45. Deci acum am lucrat partea asta, vrem partea de sus. Am pus înclinat, da? Faceți 5 serii de împins cu ganterele normal, 5 serii înclinat. Aici, iată, 1, 2, 3, hop. Lucrăm partea de sus. Acum vrem de înclinat, mai puțin de 0 grade. Și o punem, vedeți, aici. Din nou, punem prosopul, să fim igienici. Și vedeți, ne prindem și facem de înclinat pentru partea de jos a pieptului. Aici, 1, 2, 3. Acum am terminat cu pieptul. Haideți să vă arăt acum exercițiul pentru spate. Am terminat cu pieptul, acum o să vă arăt niște exerciții pentru spate. În primul rând, putem face ramat cu o ganteră. Ne punem aici și facem aici ramat 1, 2, 3. Al doilea exercițiu care îmi place foarte mult mie, pun banca pe 30 de grade, pun ganterele aici. Sunt accidentat la picior, de-aia merg și eu ca un bătrân. Punem banca pe 30 de grade, punem pieptul pe ea, luăm ganterele și facem aici, tragem. Ramat. 2,
3. Putem să facem și aici. 4. Să schimbați priza, știi? 2 exerciții de spate. Foarte bune pe care le puteți face. Acum o să vă arăt exercițiile de umeri. De aici mergem, ne punem frumos, luăm ganterele și dăm drumul la împins pentru umeri aici. Acum, alt exercițiu de umeri foarte bun. Punem banca pe 30 de grade. Care e avantajul la ganterele astea? Putem să descărcăm kilogramele. Dacă e un exercițiu la care nu putem face atât de mult, vedeți, scot aici, foarte avantajos. Poți să reglezi. Dar e bine să vă luați gantere de-astea pe care le puteți regla. Mai ales dacă vreți să lucrați definire sau altceva. Și nu uitați să vă luați creatina, băieți. Băieți și fete. Și că am fost bunica mea. Deci punem, vedeți, ganterele aici. Ne punem ca la exercițiul ăla cu ramat. Le luăm și acum facem aici. 1, 2, 3, 4. Și ultimul exercițiu pe care îl puteți face este pentru abdomen, abdomenele. Ne punem aici, punem banca, vedeți? Pot să mă prind aici și să băgăm aici 1, 2, 3. Ați înțeles voi? Și dacă nu am specificat și asta, logic, biceps. Aici, vedeți? 1. Rotiri normale, da? Putem face ciocane. 2, 3. Deci multe versiuni, vedeți? 1, 2, 1, 2, biceps. Așa că nu uita, investește în tine și o să vezi că pe viitor o să dai roade. Na, eu cu astea și începe, un set de gantere și o bancă. O să las prețul final aici, total. Nu trebuie neapărat să vi le cumpărați noi, le puteți cumpăra și de pe OLX, mult mai ieftine. Ați văzut banca aia, poza de-am pus-o mai înainte, era super ieftină față de cea nouă de la Decathlon. Exercițiile astea toate pe care le-am făcut eu, le fac mereu, sunt în rutina mea zilnică. Așa că dați-mi un follow, like, subscribe și povestea ca să susținem acest canal. Vă pup!